Hai să dăm mână cu mână, cei cu inima română, să învârtim hora frăției pe pământul României. Iarba rea din hol de fiară, chiară dușmanii din țară, între noi să nu mai fie decât flori și omenie. Măi prietene, măi vecine, vino să te prinzi cu mine și la viață cu unire și la moarte cu frățire. Unde-i unul, nu-i putere, la nevoi și la durere. Unde-i stoi, puterea crește și dușmanul nu sporește. Amândoi suntem de o mamă, de o făptură și de o slavă, ca doi dragi dintr-o sână, ca doi ochi dintr-o lumină. Amândoi avem lume, amândoi o soartă în lume. Eu sunt frate, tu ești frate, în noi doi un suflet bate. Vin la Milcov cu grăbire, să-l secăm dintr-o sorbire, ca să treacă drumul mare peste a noastre vechi hotare și să vadă sfântul soare într-o zi de sărbătoare ora noastră cea frățească pe câmpia românească.